Salutare și bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să fac un articol foarte simplu. Este vorba de o fustă petrecută cu volane. Am mai făcut modelul ăsta de 3 ori înainte, de 2 ori din viscoză și odată dintr-un material puțin elastic. La unul din modele am adăugat și buzunare tăiate și la fel vreau să adaug și la modelul de astăzi. Îmi place tare mult modelul ăsta, îmi place faptul că are volane și faptul că este petrecută. Asta o face ajustabilă. Prima dată când am făcut modelul ăsta de fustă, l-am făcut în întregime din același material, dar următoarele două le-am făcut din resturi care mi-au rămas de la alte proiecte. La fel o să procedez și cu cea de astăzi. Inul ăsta este un material care mi-a rămas de la altă roche, iar volanele o să le fac din voal. Am aici cele două bucăți din față, bucata din spate, buzunarele. Tiparul nu vine cu buzunare, dar le-am decupat eu. Astea sunt cordoanele, volanul de la spate și volanul din față. M-am gândit să fac volanele un pic diferit față de cum le-am făcut la celelalte fuste și de data asta am decupat câte două din fiecare, unul mai lung și unul mai scurt. Am două variante pentru tiv, ori să-l fac dublu întors, cum l-am mai făcut înainte, ori doar să-l finisez la mașina de surfilat. Prima variantă de la aceeași fustă, același model de fustă, e tiv dublu întors, dar ăsta nu îmi place exact pentru că se adună materialul și face cutele astea. Și varianta a doua, de la același model de fustă, aici l-am finisat la mașina de surfilat și îmi place mult mai mult. Volanul ăsta fiind tăiat pe rotund, pot să trag un pic de el în timp ce îl finisez la mașina de surfilat și se face puțin așa, cred. Mi se pare că se vede mult mai drăguț. Așa că cred că o să procedez la fel și la fusta asta. Așa arată capetele, finisate parțial, cusut odată, tăiat excesul și apoi urmează să-l cos a doua oară, dar asta după ce finisez marginea de jos.
mi se încălzește stația, vreau să vă arăt aici progresul pe care l-am făcut. Am reușit să atașez volanele, le-am cusut și apoi am finisat marginea la mașina de surfilat. Îmi place cum a ieșit tivul la ambele volane, făcut tot la mașina de surfilat. Ce mi-a rămas de făcut acum este să finisez marginea asta unde nu este atașat volanul. Cum vă dați seama care este marginea exterioară și care e cea interioară, este că la cea de la exterior volanul ajunge până sus, iar la cea de la interior volanul se prinde undeva mai jos. Asta e menționat, nu știu dacă în instrucțiuni, dar pe tipar se văd semnele. După ce termin cu marginea aia, va trebui să tai și să finisez cordoanele și betelia. Betelia trebuie termocolată, la cordoane nu este cazul. Urmează acum să atașez betelia la fustă și înainte să o atașez trebuie să unim cordoanele aici la capetele scurte. Le-am cusut, le-am întors pe față și apoi le-am atașat aici. O să cos astea mai întâi, după care betelia, o să întorc marginea asta și apoi o să cos de la interior. Bun, am terminat fusta, sau cel puțin așa am crezut eu că am terminat-o. M-am dus să o probez și am realizat că nu se leagă cum trebuie. Am stat și m-am uitat, zic ce este în regulă și apoi mi-am dat seama. Am cusut cordoanele în mod greșit. Deci, aici e fusta pe care abia am terminat-o, e necălcată, trebuie să o calc la final. Dar cordonul ăsta e cusut corect de betelie, în schimb al doilea nu este. Betelia trebuia încheiată aici și trebuia să adaug nasturi și să fac butoniere. Al doilea cordon, pe care eu l-am atașat în mod greșit aici, trebuia atașat undeva aici în spate. O să vă arăt la o fustă deja terminată cum era corect. Ăsta e modul corect de finisare al fustei. Un cordon cusut aici, așa cum am făcut și eu, dar al doilea este cusut aici în spate. Fusta este prins aici cu nasturi. Eu am făcut 3 butoniere la fusta asta pentru că vreau să fie ajustabilă. Bun, se prinde cu nasturile aici și apoi cordoanele se leagă între ele aici sau date încă o dată în jurul taliei. Am stat și m-am gândit la o soluție până acum. Soluția evidentă ar fi să desfac de aici cordonul de betelie, să închid betelia și apoi să cos cordonul înapoi în spate. Problema este că, unul la mână, nu vreau să stau să descos și doi la mână, nu sunt sigură că îmi place exact cum vine cordonul ăsta cusut aici în spate. În timp ce planificam soluția, mi-a venit o idee de la rochiile petrecute, pentru că acolo nu avem pe unde să scoatem cordonul care merge în spate și trebuie făcută o deschizătură undeva pe betelie. În cazul nostru, deschizătura trebuie să fie destul de lărguță ca să poată să treacă tot cordonul prin ea și m-am gândit cu ce aș putea să o fac astfel încât să nu stric betelia. O să folosesc piciorușul pentru nasturi, l-am deschis aici complet și practic o să fac cea mai mare deschizătură pe care poate să o facă piciorul ăsta. O să-l testez înainte pe bucata de material care mi-a rămas de când am decupat cordoanele astea, să vedem exact care e maximul și dacă mi încape aici pe betelie.
butoniera asta e și mult prea lungă pentru cât de lată este betelia mea, așa că în loc să ghicesc dimensiunea, o să mă folosesc de cel mai mare nasture pe care l-am în set. Asta pare că e de ajuns, așa că l-am pus în picioruș și mai încerc o dată. Bun, prima încercare a fost nereușită și cred că știu și de ce. Aici unde se unește betelia cu fusta este rezerva de coasere înăuntru și este ca un fel de treaptă și cred că i-a fost greu să treacă peste treapta aia, așa că acum, la a doua încercare, o să încerc să ghidez oarecum materialul sub picioruș ca să meargă dintr-un cap în celălalt. Pare că nici a doua încercare nu e reușită. Nu a mers, la a doua tură nu a mers până în capăt. Nu știu cât de bine se vede. Așa. Deci, prima tură merge până aici, dar a doua s-a oprit aici. Trebuie să-l desfac și să încerc din nou. O să încerc a treia și ultima dată, dacă nu iese nici acum. Probabil o să încerc ori alt stil de butonieră, pentru că am 4 aici, ori o să fac manual. Vedem. Mamă, ce noroc am avut. Asta e ața care îmi rămăsese în bobină și nu mai aveam altă bobină încărcată cu negru. Asta era ultimul lucru de făcut. Acum o să trag ațele pe dos, o să desfac butoniera la mijloc și am terminat. Bun, am terminat fusta și acum vreau să las câteva concluzii aici la final. E unul din modelele mele favorite de fustă, cel puțin din asta petrecută, așa într-o parte și în alta. Se mulează foarte bine pe corp și este foarte ușor de făcut. Deci dacă sunteți începători și aveți nevoie de un proiect care să fie ușor și rapid, vă recomand cu cel mai mare drag, nu neapărat tiparul ăsta, dar genul ăsta de fustă. Nu mi-aduc aminte exact dacă am menționat la începutul videoului. Tiparul ăsta l-am luat de la Sew Magazine UK. Înainte aveau tiparele și instrucțiunile gratuite, dar acum sunt cu plată. Cel puțin instrucțiunile cred că trebuie să plătești pentru ele. Alte aspecte care îmi plac la fusta asta sunt buzunarele. Nu-mi dau seama de ce mi-a luat 3 fuste, să fac 3 fuste ca să-mi dau seama că vreau să adaug buzunare la ea. O port prin casă, de fapt toate variantele de la fusta asta le port prin casă foarte des, tocmai pentru că sunt foarte ușor de purtat și am nevoie de buzunare. Îmi place că am ales să dublez volanele de data asta, am avut așa o idee față de ultima fustă pe care am făcut-o, zic, cum ar veni, hai să schimb câte un aspect, să improvizez puțin. Dacă stau să mă gândesc la toate fustele cu tiparul ăsta pe care le-am făcut până acum, am improvizat sau am adăugat ceva nou față de fusta anterioară. Să vă arăt un pic aici și celelalte fuste pe care le-am făcut cu tiparul ăsta, cu modelul ăsta. Asta e prima pe care am făcut-o. E printre primele articole pe care le-am cusut și se vede din punctul de vedere al calității, pentru că la vremea respectivă nu știam exact cum se coase, nu cunoșteam foarte multe detalii, dar am zis, hai să încerc.
Din nou, dacă sunteți la început, vă recomand modelul ăsta de fustă petrecută pentru că este foarte ușor de făcut și este foarte ajustabil. Asta pe care o port acum este a doua pe care am făcut-o și se vede puțin îmbunătățirea de la cum am făcut tivul până la finisajele de la interior. De asemenea, aici mi-a rămas foarte puțin material și am reușit să fac cele două cordoane cu care se leagă din același material ca fusta. De asemenea, prima și a doua fustă, deci astea primele două, sunt făcute la lungimea din tipar, următoarele două sunt mai scurte. Asta e a treia pe care am făcut-o, la fel dintr-un rest de material i-am făcut surorii mele o fustă cloș din materialul ăsta albastru elastic și îmi rămăsese un rest destul de mic, așa că m-am gândit să fac o fustă. Lucru pe care l-am schimbat aici. În primul rând, buzunarele. Ăsta e modelul la care m-am decis să adaug buzunare. Chiar am improvizat cu astea oblice, nu mai făcusem, cred că e prima dată când am făcut. De fapt, nu, cred că am mai făcut la o fustă neagră înainte, dar sunt foarte ușor de făcut, foarte simplu și cred că le prefer față de cele laterale, pentru că materialul nu se trage așa de mult, cel puțin nu la astea două pe care le-am făcut. Alt aspect pe care am vrut să-l fac diferit a fost tivul de la volanul de voal. Aici am improvizat și am folosit ață de aceeași culoare, s-au nimerit să fie aceeași nuanță și am folosit mașina de surfilat ca să-mi iasă tivul ăsta și mi-a plăcut tare mult. Drept urmare l-am folosit și la următoarea. Și ultima e cea pe care am terminat-o astăzi. Din nou, un aspect diferit față de cea dinaintea ei. Este volanul ăsta dublat. Ca de obicei, cum tai eu piesele strâmb, am tăiat volanele astea mai lungi decât trebuia. Oricum, e și foarte greu să tai materialul ăsta voal pe curbă, pentru că e foarte alănecos și nu stă pe loc absolut deloc. În general, volanele, mai ales dacă sunt astea așa, modelul ăsta curbat, nu cele adunate, ocupă foarte mult spațiu și întotdeauna ele trebuie tăiate pe un singur strat. O să vă arăt și cât de mare este piesa de tipar pentru volanul ăsta. Aici pe tipar este semnul unde trebuie tăiat volanul care vine la interior, deci cel din partea stângă. Când am făcut fusta asta cu roșu, inițial mi-a fost teamă să adaug resturile astea de voal, crezând că o să le agăț prin casă sau afară în curte tot timpul, dar nu am avut absolut nicio problemă până acum cu cele două fuste, nici asta, nici cea albastră, așa că nu e nicio problemă cu volanul ăsta de voal. Cam asta a fost pentru videoul de azi, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și ne revedem la următorul video!